Bine v-am găsit! Astăzi pregătim pizza de post cu ardei în mai multe culori. Pentru aluat, pun 200 de grame de făină albă de grâu într-un bol, peste care adaug o linguriță de drojdie instant, o linguriță de zahăr și jumătate de linguriță de oregano uscat. Puteți folosi și alte verdețuri uscate după plac pentru un plus de aromă sau puteți să le omiteți după preferință. Adaug 3 linguri de ulei de măsline extra virgin și amestec. Apoi pun un sfert de lingurițe de sare de mare și treptat torn 100 de ml de apă. Frământ aluatul până devine elastic. Dacă este prea lipicios, mai adăugați puțină făină. Dacă este prea uscat sau tare, adăugați puțină apă, până când obțineți textura elastică despre care ziceam mai devreme. La final mai adaug puțin ulei și las la dospit pentru 15 minute. Mai departe, pregătesc o alternativă vegetală pentru parmezan și pentru asta pun 50 de grame de nuci caju într-un mini chopper alături de o lingură de fulgi de drojdie inactivă, o jumătate de linguriță de sare de mare și un sfert de linguriță de pudră de usturoi. Folosesc funcția de pauză pentru câteva secunde până când obțin o pulbere fină. Atenție la acest proces, nu vrem să exagerăm și astfel să eliberăm uleiurile din caju și să rezulte unt de caju. Aluatul și-a mărit volumul, așa că întind o foaie subțire cu un sucitor. Folosind această metodă am obținut un aluat subțire și crocant. Dacă doriți să obțineți un aluat pufos, va trebui să lăsați la dospit pentru mai mult timp, cât să-și dubleze volumul, apoi să întindeți aluatul un pic și să-l așezați în formă și eventual să-l mai lăsați iar la dospit. Desigur, mai este și varianta în care îl așezați direct în forma de pizza și îl lăsați la dospit direct acolo. Ung foaia întinsă cu 2 linguri de zacuscă cu ardei. Se poate utiliza fără probleme sos de roșii, ca în rețetele tradiționale, dar eu am ales zacusca pentru un plus de savoare. Această pizza de post este extrem de versatilă și prin urmare se pot adăuga diverse toppinguri. Eu folosesc un sfert de ceapă tăiată pe care o răspândesc peste tot și mai pun aproximativ 60 de grame de ardei gras de diferite culori. Nu-mi doresc să supraîncarc pizza cu multe toppinguri diferite, deși se poate face și asta după preferință. La final pun 2 linguri din parmezanul vegetal și dau la cuptor la 220 de grade Celsius pentru 10-12 minute sau până când pizza se rumenește pe margini. Aceasta a fost rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut și de aceea nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja, să dați like și share. Pe data viitoare!